poi onde io entro io, assim, rimetete, assim, e te baia, assim te meteu, exato, te aita, e te fede do lab, e te no racu, pentru curat, pe dos, o cuvetă, ce-a ținut eu, oglinda de aur, și altceva. Exact. Și mă fac câteva poze. 1, 2. Exact. Egal. Pe data dat mare like, dați like-ul, dați unicul meu unicire, ce vedem cu multă pace și iubire, salutare!